Face vouă. În trecut, am vorbit puțin despre problema modelului și a importanței lui în actul de obținere a salvării. Am spus atunci, repet mai atât, dar pentru cei ce nu au fost, că salvarea a fost decretată de Dumnezeu în mod, și este oferită în mod gratuit tuturor oamenilor, printr-un decret. Și așa, în trecut am citit, dar citesc acum, ca să vedeți pe ce mă bazez. Este un mic pasaj din Efeseni, care, să zic așa, conține esența creștinismului. Efeseni, capitolul 2. Primele versete. Citesc câteva, dar accentuez unde e primul. Și voi fiind morți. Acum, de obicei, traducătorii scriu în greșelile. Nu în greșelile suntem morți. Și prin greșeli. Datorită greșelilor suntem morți. Spiritual, bineînțeles, nu biologic. Și voi fi morți prin greșelile și prin păcatele voastre, în care ați umblat cândva, potrivit epocii lumii aceasta, potrivit conducătorului autorității aerului, vedeți că n-am folosit cuvântul văzut, aer în limba greacă, a spiritului cel ce lucrează acum în fiii neascultării, între care și noi toți trăiam cândva în poftele cărnii noastre, făcând voințele cărnii și ale cugetărilor, și eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. 4. Dar Dumnezeu, fiind bogat în milă, prin dragostea Lui multă cu care ne-a iubit, și, acum atenție din nou, și fiind noi morți prin greșeli și prin pofte, ne-a făcut vii împreună cu Hristos, prin har sunteți salvați. Și ne-a înviat împreună și ne-a așezat împreună în cele cerești, nu apare locurile nicăieri și nu numai aici, în cele cerești, în Hristos Iisus, ca să arate în epocile viitoare bogăția nemărginită a harului Său, în bunătate către noi, în Hristos Iisus. Și acum atenție la 8. Pentru că prin har sunteți salvați prin credință. Și aceasta nu este de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Și nouă, ca alternativă, adică oponent, prin opoziție, nu prin fapte, ca să nu se laude cineva. Pentru că noi suntem creatura Lui, creați în Hristos Iisus pentru fapte bune, pe care le-a pregătit Dumnezeu dinainte ca să umblăm în ele. Repet, versetul 8, că aici este esența creștinismului. Pentru că prin har sunteți salvați prin credință. Și aceasta nu este de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Și nouă continuare, de fapt, este nu prin fapte, ca să nu se laude cineva. Întrebare. Ce înțelegeți când spune pentru că prin har sunteți salvați prin credință? Și aceasta nu este de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. La ce se referă aceasta? Și aceasta nu este de la voi. Cum înțelegeți? Credință. Aceasta hotărâre. Credință. Unde am mai pus întrebarea asta, am primit multe feluri de răspuns. Fiecare răspuns altfel. Unii spuneau harul, nu-i de la voi. Credința, mântuirea. Deci, fiecare a înțeles cumva că e foarte dificil de înțeles. Trebuie studiat în limba greacă cum e. Deci, cuvântul ăsta, aceasta, în limba română, avem acesta și aceasta, da? Masculin, feminin. În limba greacă există și neutru. Noi nu avem cuvânt acesta și aceasta. Atât avem. Și la plural, aceștia. Mă rog. Așa. În limba greacă, cuvântul acesta, pronumele acesta, aceasta, e la neutru. Și el se referă la tot ce e dinainte. Și acum, ca să fiu mai clar,
traduc un pic cu alt cuvânt, pentru că eu când am tradus versetul 8, am stat mult pe gânduri și am zis să scriu prin har sau datorită harului. Acum, normal așa ar trebui, prin har, că e un instrument, un instrumental acolo în limba greacă. Dar, ca să fie înțeles mai bine, și acum, dacă citesc așa, veți să vede. După aceea am găsit într-o traducere lui Emil Pascal, făcută la Paris și publicată și aici la noi, unde eu la ce m-am gândit, el a și scris. La el scrie datorită și am zis, uite, am gândit ca și el. Și jos am dat notă explicativă că se poate înțelege așa. Deci, pentru că datorită harului, virgulă, sunteți salvați prin credință. Și aceasta, adică toată lucrarea asta, că, conform cărea, datorită harului, noi suntem salvați prin credință. Toată lucrarea asta, în greacă e tuto. Tot această lucrare care se datorează harului ca să puteți fi salvați prin credință. Că zice mai departe, și aceasta nu este de la voi, deci toată lucrarea asta de salvare prin credință, dar datorită harului, ci este darul lui Dumnezeu. Și versetul 9 ne confirmă. Nu prin fapte, deci nu prin metoda cealaltă, ci datorită harului suntem salvați prin credință. Nu datorită faptelor suntem salvați. Deci s-a încheiat epoca prin care omul putea fi salvat prin, să zic, respectarea legii și a faptelor prevăzute de lege. S-a terminat cu epoca aia. Că zice, nu prin fapte, ca să nu se laude cineva. Acum revin un pic la problema de rândul trecut, botezului. Și aș vrea să mai adaug câteva lucruri. În Noul Testament se vorbește de mai multe ori despre botez. Și ne-am notat ca să nu mai stăm să căutăm. De exemplu, se pomenește că Israelul a fost botezat pentru Moise. Ce înseamnă asta? Că Israelul a fost trecut prin Marea Roșie și prin funcții acolo și au botezat pentru Moise. Adică pentru a se dedica ascultării de Moise, care primea toate instrucțiunile de la Dumnezeu. Au fost botezați pentru a asculta de El și a-L urma. Asta înseamnă trecerea aceea prin apă. Pavel spune în 1 Corinteni 1:13. Pentru altă exprimare referitor la botez. Pentru numele lui Pavel ați fost voi botezați? Nu. Deci nu ca să mă ascultați, zice, pe mine. Nu pentru mine v-ați botezat. Pentru mine ca persoană. Pentru numele meu. Așa apare și în traducerea GBV. Și acolo în greacă scrie Eis to onoma Pavlu. În Corvilescu, ediția 1 a Noului Testament, din 1920, scrie pentru numele lui Pavel. În ediția a doua, din 1922, scrie în numele. Așa. În Biblia din 1924, traducerea, așa, în numele. În Biblia, tot de el revăzută, revizuită, din 1931, scrie pentru numele. Am vrut să vă arăt în aceasta inconsecvența lui Cornilescu. În toate revizuirile lui apare, și nu numai aici, multe locuri. El revine, schimbă, iar revine. Deci a fost foarte instabil în privința aceasta a traducerii. Și acum, în Romani 6:3. Aici aș vrea să deschidem. 6. Pentru cine am fost noi botezați? Dacă Israelul a fost pentru Moise, Pavel spune, pentru mine ați fost botezat, pentru numele meu. Nu. Răspunsul era nu. Sau,
Nu cunoașteți că toți câți am fost botezați în traducere, de cum scrie? Ce traducere e aia? Cornilescu, așa. Că toți câți am fost botezați în Hristos Iisus, da? Am fost botezați în moartea Lui. Noi n-am fost botezați în Hristos. Nici ei, Israel, n-a fost botezat în Moise. Nici Pavel nu spune, ați fost botezați în mine. Și zice, pentru numele lui Pavel, aici există o prepoziție eis, care înseamnă înspre. De exemplu, când Petru spune că au fost Ioan Botezătorul a fost botezat, zice, el predica pentru iertarea păcatelor spre pocăință, pentru pocăință, adică îndemna spre pocăință, să accepte pocăința, să accepte renunțarea la faptele lor de până atunci, greșite, rele, care nu erau după voia lui Dumnezeu. Ei, acel spre e eis sau pentru, spre sau pentru, depinde de context. Deci aici nu apare în, ci apare acest eis, care vrea să spună, sau nu cunoașteți că toți am fost botezați pentru Hristos. Noi am fost botezați pentru a asculta de El, pentru a-L urma, nu în El. Așa? Am fost botezați nu în moartea Lui, pentru moartea Lui. Ce înseamnă asta, că am fost botezați pentru moartea Lui? Adică, așa cum a murit El, să murim și noi prin botez, dar noi numai simbolic, cum a spus în trecut. El a murit de fapt. Noi trebuie să murim, dar din cauza greșelilor noastre, numai simbolic. Trecem prin apă, dar nu murim. Și suntem botezați pentru o moarte ca a Lui, simbolică, dar numai simbolică. Deci, am fost îngropați împreună cu El. Și acum, din nou, prin botezul, au zis cum unde am fost îngropați, împreună cu El, cum? Prin botezul pentru moarte. Nu în moarte, pentru moarte. Prin botezul pentru a muri împreună cu El. Dar murim numai simbolic, repet, și să fie cât mai clară treaba asta. Moartea noastră în botez este numai simbolică, nu de fapt. Păcatului. Poftim? Moartea păcatului. Nu, a noastră. A omului, deci. A omului, când se botează. Așa. Botezul, prin botezul pentru moarte, ca, după cum a fost înviat Hristos dintre morți prin gloria Tatălui, așa și noi să umblăm într-o înnoire a vieții. Adică după aceea, ridicați fiind din moartea simbolică, să nu mai umblăm în vechiul stil de viață, ci într-o înnoire a vieții. De aici încolo, de la botez încolo, noi, să zic așa, am luat hotărârea de a ne înnoi viața. Și demonstrăm lucrul acesta că am luat această hotărâre și dorim să ne reînnoim viața prin faptul că am răspuns chemării să ne botezăm. Să fim botezați, mai bine. Pentru că e greșit să spunem, eu e așa un obicei. M-am botezat în anul cutare. Nu m-am botezat eu. Am fost botezat și în Biblie nu apare a se boteza, ci a fi botezat de cineva. Nu? La pasiv. Deci am fost botezați pentru a muri ca și El, dar simbolic. El a murit de fapt. A murit, așa, biologic, a murit ca și orice om. În Galateni 3:27, aș vrea să ne mai uităm puțin. Și aici iarăși. Deoarece câți ați fost botezați, și aici apare eis, nu en. En e în și eis e înspre și pentru. Deci, deoarece câți ați fost botezați pentru Hristos, v-ați îmbrăcat cu Hristos. În original, încă e și mai clar, să zic așa, dar n-am vrut să fac o confuzie. L-ați îmbrăcat pe Hristos. Așa este în original. Și am zis ca să nu să înțeleagă cumva că noi l-am îmbrăcat pe Hristos. Nu! L-am îmbrăcat pe Hristos pe noi, așa cum aș îmbrăca o haină pe mine. Deci,
Câți ați fost botezați pentru Hristos, l-ați îmbrăcat pe Hristos pe voi înșivă. De ce aici? Corneliescu ne zicea întâi, în Noul Testament, pentru Hristos, zice, ați fost botezați pentru Hristos, zice și el. În ediția a doua, după 2 ani, revizuiește, în Hristos, în 24, pentru Hristos, așa e, acolo, frate. Pentru. Da, eu mă uitam la 27, la care verset. La 27, da, Galateni, 27. Da. Pentru, da? Da. Pentru că în 24 a revenit, numai că în 22 a sucit-o și a zis în Hristos. Iar în 31 a rămas tot așa, pentru Hristos. Deci, vedeți, oscilațiile astea, eu când am făcut traducerea, în special, l-am verificat, să zic așa, pe Corneliescu, având și Noul Testament din ediția 1 din 1920 și cea din 22 a doua, și Biblia din 24 și cea din 31 n-am avut-o. Dar nici nu era pe vremea postată pe internet. După aceea, după câțiva ani, am putut-o consulta și pe internet. Și pentru că nu aveam de unde să fac rost de ea, se găsește extrem de greu, pentru că s-a tipărit într-un număr foarte redus de exemplare și cine mai are, nu prea se vând. Cine mai are, altele s-au distrus și nu mai pot fi recuperate. Iar cine le are, nu prea le vinde. Pe internet am mai consultat și am mai avut ocazia să văd un frate care avea cumpărată de pe internet de la cineva care a vândut-o și era într-o stare, zicea că nici n-a fost folosită, așa bună stare. Și m-am uitat în diferite locuri să văd cum și-a modificat, să zic așa, concepția Corneliescu în 31. Și am ajuns la concluzia că nu i s-a mai dat voie să mai retipărească, pentru că am intrat puțin în conflict cu conducerea Bisericii Ortodoxe de vremea aceea, pentru că el a tradus Biblia în colaborare și sub auspiciile, să zic așa, conducerii Bisericii Ortodoxe. N-a făcut el traducerea pentru cultele neoprotestante. Și numai că traducerea lui a avut mare succes în rândul cultelor neoprotestante, pentru că a fost o traducere mai curgătoare, cu o formă mai ușor de citit și de înțeles. Numai că traducerea lui este o traducere interpretată de el. Și e puțin așa, ca să folosesc un termen să înțeleg bine, cam povestită puțin așa. Pe lângă faptul că a făcut și modificări, să zic așa, care intră în contradicție cu multe, să zic așa, principii teologice, a și interpretat-o de pe poziția lui de adept al Bisericii Ortodoxe. Că el a făcut parte din mișcarea aceea tudoristă a creștinilor după Evanghelie, numai că și ei la scurt timp s-au divizat. O parte din ei n-a mai recunoscut botezul copiilor, el a aderat la cealaltă parte, a rămas, care a recunoscut în continuare că e valabil botezul copiilor. Deci el n-a depășit limita asta. Iar tudoriștii Andu Tudor au fost acei care, urmașii lor sunt creștini după Evanghelie, în București sunt mulți și prin alte părți în țară, aici la Arad nu sunt. Așa, aceștia n-au mai recunoscut botezul copiilor, ci numai a adulților, să zic așa. Acum, eu m-aș bucura tare mult dacă, să zic așa, să nu vorbesc numai eu, ci să interacționăm puțin. Dacă aveți anumite, să zic așa, nelămuriri, dubii sau neînțelegere anumite texte care vi se pare că pe undeva, știu eu, intră în contradicție cu altele sau nu le înțelegeți perfect sau vi se pare că, știu eu, ar mai lipsi o doză de înțelegere. Puteți să puneți întrebări care doriți, fără să rețineți și să aveți o îndoială. Dacă aveți, eu m-aș bucura și să încercăm împreună să lămurim
a apărut o traducere destul de bună, atunci imediat în 90, în Germania a fost tipărită, tocmai de către creștinii după Evanghelie. Nu știu cine a lucrat la traducere, adică de fapt e o revizuire a lui Corneliescu, așa din 31 au revizuit, că scrie în introducere. Și e tipărită în Germania, așa numită traducere GBB. Poate ați auzit de ea. Ați auzit? GBB. Deci editura din Germania este Gute Botschaft Verlag. Și a fost adus atunci gratuit în România, multe exemplare au fost, întreaga Biblie și separat numai Noul Testament cu Psalmi. Eu am numai Noul Testament cu Psalmi și când am făcut traducerea, o aveam de mult deja și am consultat-o, să zic așa. Au corectat multe greșeli, într-adevăr, și după aceea au apărut foarte multe revizuiri, așa zise revizuiri, dar care au revizuit mai puțin decât acest GBB. Pe Corneliescu, mult mai puțin. Eu n-am făcut o revizuire, am citit și din introducere, nu se numește Corneliescu revizuit, ci pur și simplu am făcut o retraducere. Am constatat multele greșeli și în introducere, până vă hotărâți să puneți o întrebare. Matei 6:24 vreau să. 6. Îmi spuneți o traducere corectă. 6. Da? 6:24. Da. Ce ne rămâne? Aici, verbele astea. Deci numai versetul 24. Da. Niciunul nu poate sclaviza. Eu am evitat cuvântul rob, robie. În greacă este sclav. În vremea aia sclavii erau rob. Popor mai mulți se numeau rob cei ce făceau în pușcărie. Erau așa ziceau, e rob, e închis, deci e condamnat. Deci, niciunul nu poate sclaviza la doi domni, adică la doi stăpâni. Sclav la doi stăpâni. Asta face o comparație cu timpul respectiv. Erau sclavi și stăpâni de sclavi, domni. Deci, în vechime, grecii numeau domni și pe stăpânii de sclavi. Același cuvânt, Kyrios, e domn. Domnul Iisus e tot Kyrios, până și capul familiei. Bărbatul care era capul familiei era un Kyrios în familia lui, un domn. Deci, domnul familiei. Așa. Dar nu poate sclaviza la doi domni. Pentru că sau va urî pe unul, sau va iubi pe celălalt. Sau se va ține de unul și va desprezui pe celălalt. Nu puteți sclaviza lui Dumnezeu și lui Mamona. În ortodoxă zice sau se va lipi. Cum? În ortodoxă zice sau se va lipi. Eu am dat jos aici la notă că poate avea și sensul de a lipi, dar în greacă este a se ține. A se ține de cineva. A asculta de cineva. Asta vreau să spun. Sau se va ține de unul și va desprezui pe celălalt. Îl va asculta într-un totul. Va fi dedicat lui, să zic așa. Bine, aici nu e mare diferență de înțelegere. Eu am vrut să fiu cât mai corect cu originalul, deci. Luca 16, la Pilda Bogatul și Lazar, este acolo, aș vrea să știu exact. Da? Ce anume? 16 cu 26. Pe lângă toate acestea între noi și voi este o prăpastie mare. Nu îmi place traducerea asta, prăpastie mare. Și pe lângă toate acestea, între noi și voi a fost statornicită, a fost
Nu este. A fost statornicită o prăpastie mare. Așa ca cei ce vreau să treacă de aici la voi, să nu poată. Nici să treacă de acolo la noi. Acum, să vă mai spun un mic amănunt. Termenul ăsta de prăpastie mare. Așa. Să vă spun în origine 1966. Da. În greacă are sensul acesta. Un hău, cum ar fi așa. Deci, e adâncimea prăpastie. Așa cum, un hău. Nu lățimea ei. Un interval mare, un hău, așa poate fi înțeles această prăpastie în greacă. Deci, nu este abis. Dacă era abis, în greacă era abisos. Cum e în Apocalipsa, de exemplu, folosit. Dar nu e cuvântul ăsta. Că atunci îl traduceam cu abis. Nu, e o prăpastie, un hău. Este care nu poți trece. Într-o parte, nu. Dar, parabola asta cu omul bogat și săracul Lazar este destul de controversată. Se pare că a fost adăugată în Luca mai târziu. Nu avem chiar 100% certitudine. În unele manuscrise destul de vechi, scrie așa: a fost dar un om bogat cu nume Neves. Îi dă și numele. În puține manuscrise. În rest nu se dă numele. Deci se vede că și s-a cam umblat prin ea așa, prin parabola asta. Și se pare că a fost adăugat. Deci eu nu vreau să vă influențez să o credeți sau nu. Eu vă spun cum este considerată de cercetătorii din întreaga lume, nu de aici la noi. Da. Am vrut să vă citesc ca să vă faceți așa ca să nu pierd mult timp. Scopurile, chiar în introducere la început, am dat o listă, câteva numai, nu toate, le-am menționat. Scopurile urmărite de mine în această traducere sunt multiple, din care aș enumera. Primul și cel mai important a fost un grad sporit de exactitate în traducere. Ăsta a fost scopul. De fapt, asta m-a determinat. Am observat multele și gravele greșeli. N-aș vrea să intru în cele grave, că poate că v-aș șoca prea tare. Dacă vreți, vă spun una din ele. Eliminarea cuvintelor ajutătoare, care în manuscrise nu se găsesc, folosite de diferiți traducători, eliminând astfel influența înțelesului textului după voința traducătorului. Și aici, în primul loc, se situează Cornilescu. Am eu și am cu Cornilescu, pentru că l-am studiat prea mult, de 53 tot îl studiez. Deja sunt 60 de ani. Rotund. Și pentru că prima Biblie, nu întreagă, Noul Testament, care l-am avut la îndemână, a fost în 1953. Tocmai ediția întâi a lui Cornilescu al Noului Testament, cu psalmii adăugați, pentru că el tradusese, să zic așa, îmbunătățit psaltirea, în 1916 a publicat-o și în 20 a adăugat-o la Noul Testament și în Noul Testament și psalmii lui David, sau psaltirea. Elaborarea unei traduceri literale, neinfluențate de gândirea, mentalitatea și apartenența la vreun cult creștin a autorului. Respectarea pe cât posibil a ordinii locului cuvintelor din textul grecesc, pe cât posibil, că nu totdeauna e posibil. Asigurând totodată o continuitate și o claritate a textului tradus. Înlocuirea unor cuvinte de altă origine decât cea latină, acolo unde este posibil. Exemplu, la mine nu se găsește răstignire, ci crucificare. Derivă din cruce. A crucifica e din cruce. A răstigni din ce? Păi, crucea se numește cruce, nu are nici o legătură cu cuvântul a răstigni. Așa. Neam cu națiune, a propovădui cu a predica, norod, astea sunt slavone de origine, cu popor, a tălmăci cu a traduce, pildă cu parabolă, de fapt nici nu are,
cum să spun, pilda e una și parabola e altceva. Nu au definiții diferite în gramatică. Poruncă. Deci, poruncă cu ordin, poruncă să știți că nu e. Eu am crezut cumva că e de proveniență slavonă, nu? Știți de unde provine? Din limba maghiară. Știți în ungurește? Da. Cum se zicea poruncii? Porunci. Porunci nu-i neapărat, nu. Cam așa. De acolo derivă, în orice caz. Dacă am căutat în dicționar și am văzut. Porunci înseamnă și poftește și... Da, e adevărat. De acolo e rău. Porunciolni. Și eu sunt maghiar și știu. Da, vezi? Eu am, nu numai dicționarul nou, am un dicționar rușeinean. A fost un mare om de cultură. La Radio la Timișoara tot mereu avut pe cineva care dă exemplu cum apare dicționarul rușeinean. De prin 1912, ediția a doua, în 20 și ceva, publicată. Așa. Pildă cu parabolă, poruncă cu ordine, mântuire. Și ăsta e de origine maghiară. Pildă. Cum? Pildă pe ungurește e pildă. Nu, mântuire. Nu știu. Ceva derivat din ceva din menteni. Menteni? Da. Menteni înseamnă a salva. Ați văzut? Mântuire cu salvare. Salve o salvere. Salvere în latin. Și să știți că... Salve. Poftim? Da. Salve. Nu, salve provine din sănătate. Salutul în limba latină, când zicea copiii, de exemplu, noi am avut o lecție la limba latină în liceu și zicea așa, când învățătorul intra în clasă, elevii se sculau în picioare și spuneau salve magister, adică sănătate învățătorule. Și el răspundea la plural, îi saluta. Salvete puierii, adică sănătate copii. Erau mai mulți. Așa. Deci ele provine dintr-un salut. Praznic cu sărbătoare, o sândă. Nu să mai folosesc cuvintele astea în limbajul de zi cu zi așa. Cu condamnare, gloată, tot de origine slavonă. Cu mulțime, nădejde, tot de origine slavonă. Cu speranță, tot latin, slavă. Asta nu mai vorbesc, că e slavă. Cu glorie, în latină e gloria. Duh, pur, slavă. Cu spirit, mai sunt și alte traduceri în limba română în care nu apare cuvântul Duh. De exemplu, Nisulescu din 1974, care este cea mai exactă, cea mai exactă traducere în limba română a Bibliei. Din 1974. Și a fost profesor și doctor în teologie ortodoxă. Nu aparținând, eu știu, de poștire, o armată și altele. Introducerea în subsolul paginii a unor explicații, în număr de circa 12.000 la unele cuvinte sau expresii. Acordarea unei atenții sporite semnelor de punctuație, care în manuscrisele grecești nu se află, ele fiind introduse mai târziu de către traducători, care se contribuie, deci prin semnele de punctuație, se contribuie la o mai bună înțelegere a textului. E un mare neajuns acesta, că în vechime nu existau semne de punctuație. Nici punct, nici virgulă, nici... Se scria cursiv. Nu știai unde începe o frază, unde se termină. Și atunci copiatorii copiau așa, secole de rând au copiat, până s-au introdus semnele de punctuație pe parcurs. În epoci destul de târzii, să zic așa. Și atunci au început să pună semne de punctuație și cam aiurea, să zic așa. Și atunci, prin semne, a denaturat înțelesul. Nu a pus unde trebuie, punct. Unde se termină o idee și începe alta, și se referă la altceva. Nepunând punct, lasă să înțeleagă altceva, că se referă ce urmează la altceva. De aceea am atras atenția că și prin semnele de punctuație am încercat să redau înțelesul ideii respective cât mai potrivite, cât mai
clară și mai adevărată. Dacă mai aveți o întrebare, așa, fiindcă s-a deschis aici la Luca, ca să vă dau un exemplu de modul în care, la prima dată să mergem la Matei 6, deci am vrut mare să specific ce fratele a explicat așa în trecere și din Galateni, îmi spune unirea asta cu Hristos. Dragii mei, concepția mea despre lume și viață și despre Dumnezeu este următoarea. Nu să fac un om tot ce îi trece prin cap. Nu să ne gândim că poți să faci ce vrei sau nu așa. Dar eu sunt conștient de un lucru. Dacă Domnul n-ar fi tăria vieții mele și n-ar fi cu mine, n-aș mai fi. E foarte simplu. Eu știu asta. Asta mă ține. Asta mă ține în tădușman, asta mă ține în contradictoriu, asta mă ține în fața unor oameni mari, asta poate mă ține în fața unor oameni mici. Nu mai contează. Când știi că El te ține. Problema este când nu știi. Când crezi că ești deștept, nu-i rău să fii deștept. Nu? Mai bine să fii deștept decât prost om, nu? Nu-i rău să fii înțelept, nu-i rău să citești cărți, nu-i rău să înveți. Prin învățătură Dumnezeu lucrează. Când vei undeva să nu fii prost. Însă când este vorba de înțelepciunea lui Dumnezeu și intri în interesele excepționale a lui Dumnezeu. Nu e doar un slujitor de rând. Dumnezeu lucrează cu multe feluri. Și Dumnezeu lucrează prin tine, poate să lucreze prin alte sfere. Ei, când ajungi acolo, trebuie, așa scrie în Biblie, spune dacă vei ajunge în fața oamenilor mari și care te vor judeca, spune să nu te gândești ce ai de spus. Că e cauza mea, spune Domnul, în joc. Bun. Aș vrea să fac o paralelă între rugăciunea Tatăl nostru scrisă de Matei și cea de Luca. Și să vedem cum în manuscrisele vechi, cele mai vechi, în Luca e mai scurtă. Că în traducerile noastre apare la fel, este pentru că următorii copiatori, pe urmă pe parcurs, au luat cuvintele lipsă din Luca, din Matei și le-au intercalat în modul cum apare în Luca. Bine, dar și predica de pe munte nu e redată în Luca mai întregime. Nu. Dar acum vă refer numai strict. Apoi, fiind el într-un loc, rugându-se, când s-a repausat, cineva dintre discipolii lui a zis către el: Doamne, învață-ne să ne rugăm, precum și Ioan a învățat pe discipolii lui. Vedeți că n-am mai folosit cuvântul ucenici, că ucenic e de origine slavonă. Rușii la elevi zic ucenic. Elev înseamnă, în limba rusă la elevi zic ucenic. Și urul s-a făcut vreo 8 ani. Iar el a zis, când vă rugați, ziceți. Și acum fiți atenți. Tată, fără al nostru cel ce ești în cerul, în Luca, în manuscrisele vechi, Tată, dar s-a adăugat pe urmă. Fie sfințit numele Tău, vie regatul Tău, fie făcută voința Ta precum în cer și pe pământ, nu? Și trece direct la pâine. Pâinea noastră, cea pentru trăire, dă-ne-o nouă, și acum în Luca e mai clar. Ce este pentru o zi? Așa facem. Ce e pentru o zi? Cât este pentru o zi? Și iartă-ne păcatele noastre, pentru că și noi, acum e interesant, iertăm. La Luca e la prezent, iertăm. Și atunci mulți se iau după varianta asta, dar în Matei este am iertat. Precum și noi iertăm oricui greșindu-ne nouă și să nu ne duci în încercare. Fără cine izbăvește de cel rău nu apare.
și să nu induci în încercare. Punct. Atât e rugăciune. Deci e foarte scurtă. Vă citesc încă o dată. Tată, fie sfințit numele Tău, vie regatul Tău. Pâinea noastră cea pentru trăire, dă-ne nouă ce este pentru o zi și ne iartă păcatele noastre pentru că și noi iertăm oricui greșindu-ne nouă. Și să nu ne duci în încercare. Punct. Atât ai rugăciunea în manuscrisele cele mai vechi. Și cele mai vechi manuscrise sunt din secolul IV, deci între anii 300-400, Codexul Sinaitic, Alexandrin și Codex Vaticanul 1209. Astea sunt manuscrisele, ele nu coincid perfect unul cu altul, nu se suprapun, sunt puțin, sunt mici deosebiri între ele. Dar pe baza lor s-a alcătuit textul grecesc al Noului Testament. În principal de aceste trei manuscrise. Pe urmă s-au mai descoperit manuscrise mai vechi, dar fragmente numai, nu întreg Noul Testament. De fapt, întreg Noul Testament, cel mai vechi, este din secolul IV, Codexul Sinaitic. Ăla cuprinde toate cărțile Noului Testament, încă în plus 2. Și, nu numai 27, 29. Și scrisoarea lui Barnaba, și, așa zisea, tot așa o carte al păstorul Hermas, așa se numește. S-a dovedit după mult timp că atât una cât și alta au fost scrise de autori mai târzii și s-au dat drept Hermas și al Barnaba ca autor. Dar nu, de-aia nici nu figurează în canonul Noului Testament, s-au scos. Dar Codexul Sinaitic ne cuprinde și pe cele două. Codexul Alexandrin, din secolul din 5, conține toate cărțile Noului Testament, din care lipsesc 3 fragmente. Și mai conține și prima și parțial a doua epistolă lui Clement Roman. Aici iarăși au fost scoase din canon. Codexul Vatican 1209, așa se numește, nu că e din anul, e din secolul IV. E înregistrat la Vatican sub numărul ăsta 1209. Așa, din care lipsesc cărțile Evrei, după capitolul 9 cu 14, 2 Timotei, Tit, Filimon și parțial din Apocalipsa. Deci pe baza acestora s-a reconstituit textul în Noul Testament. Dacă mai aveți o întrebare cumva, sau ne vedem așa cum apare în anumit verset în original, în greacă. Vă mai dau un mic amănunt. Numele Domnului Iisus în ebraică. Deci cum ziceau evreii lui? Yeshua. Ieshua. Nu Ieshua. I-E. După I urmează E. Yeshua. Și accentul era așa. Yeshua. Deci cel ce a urmat după Moise. Iosua. Îi zicem noi. Dar el în ebraică era Yeshua. Numele Yeshua era răspândit în Israel. Nu puteți să zice că au fost așa numai Domnul Iisus sau nu. În limba greacă, când epistolele și evangheliile care s-au scris în limba greacă, apare după I-E. Deci când s-a transliterat, greaca nu are și în limbă, în scriere. Litera și nu o are. Și atunci s-au folosit numai de S în loc de Și. Dar e I-E-S-O-U-S. O-U se citește U. Diftonul ăsta, O-U. Și atunci e Iisus. Deci în greacă, Iisus, de la Yeshua. Și nu l-au putut scrie. Deci corect ar fi Iisus. De fapt, și în maghiară, și în germană, se scrie I-E-sus. Că se citește Iesus sau... Dar după I urmează E. În Bibliile ortodoxe, în locul acelui E, e pus un I. Și atunci, când se citește, zice Iisus. Dar nici vorbe. Yeshua. Nu se citea Ieshua. Și Yeshua, de fapt. Yeshua. Și Hristos, în greacă, este echivalentul lui Mashiach. Adică Mashiach fiind însemnând uns, Hristos înseamnă uns în greacă. Cuvântul ăsta, Hristos, de la unge derivă.
De aceea eu în text nicăieri n-am scris Iisus și Iesus. Bun. Mulțumim deocamdată, frate Rațiu, și de data viitoare, dacă Domnul Dacă mai aveți. pune pe inimă. Noi vă așteptăm că cursurile astea este bine să avem un pic de prelungiri ca să ne gândim și noi la ele. Așa încetul cu încetul.